Salut! Și bine ați revenit la partea a doua a unboxing-ului nostru. Dacă mai țineți minte, în prima parte ne-am ocupat de un DJI RS2 și am avut maceta asta, de care nu mai avem nevoie acum. Ăsta a fost gimbalul, foc și ăsta e produsul finit. O să ne ocupăm în clipul de azi să punem acest gimbal pe mașină. Și cum poate fi făcut mai bine decât cu gentoiul ăsta mare de la Tilta. Mai exact, un Hydra Alien. Închidem ăsta că nu avem nevoie de el. Și în primul rând o să vă arăt ce conține acest pachet. Avem 3 închizători, 2 dintre ele cu cheiță. Avem aici prima ventuză și cea mai mare. Ca și calitatea materialelor mi se pare clar peste medie, dacă nu chiar spre partea de high-end. Și avem încă 2 ventuze mai mici. Apropo, cum funcționează, apăsăm aici și dacă ar fi fost pusă pe mașină sau pe o suprafață plană, pe aici se trage aerul și se videază, se lipește efectiv de mașină. Bun, deci avem o ventuză mare și 2 mai mici. Pe urmă avem contragreutăți, sunt 8 bucăți în pachet și fiecare are 220 de grame. Așa, aici este piesa unde se inserează gimbalul și se prinde pe următoarea piesă pe care o să vă arăt, și anume capătul ăsta. Avem V-mount și pe o parte și pe cealaltă. Ieșiri D-tap de 14,8. Aici avem de 8, 12, 14,8 și încă una de 12. Pe fiecare parte se repetă. Avem inelele astea circulare de închidere și blocare, care mi se par foarte reușite ca și design și culoare. O amortizare care, cel puțin la prima vedere, pare puțin cam dură, dar să vedem după ce punem gimbalul cu mai multă greutate pe el. Un amortizor. Se poate vedea înăuntru un arc destul de țapăn. Și pe amortizorul acesta avem reglaje de plus și minus pentru damping. Avem încă un reglaj aici de duritate și un suport pentru prinderea cablului. Și piesa asta, care este formată din 4 alte piese ce se pot regla în diverse unghiuri, plus un tool pe care Tilta vi-l oferă pentru a nu vă rupe degetele când strângeți diversele prinderi. În final, în pachet, într-o punguță de la Tilta, avem odată ventuzele pentru asigurarea cablului video pe mașină, pe caroserie, un cablu de alimentare D-tap care intră în piesa asta, aici. Să vedem ce mai avem pe aici. Cheițe. Astea sunt pentru închisul genții și o șurubelniță cu 2-3 imbusuri, șuruburi. Și ultima chestie, dacă nu vreți să le pierdeți pe drum, aveți și șufa asta de asigurare. V-am arătat conținutul pachetului și mă gândesc cum aș putea, aș avea nevoie de un vecin sau de cineva, nu știu de unde să-l iau. Iuliu, de exemplu, de la Campstar. Ok. Crezi că ne descurcăm sau e nevoie să mai caut, să mai vorbesc cu cineva? Nu știu cum să facem cu camera, dar până la urmă sistemele astea sunt destul de bune și cred că știu și singure să filmeze. Așa, da? Că ne descurcăm, nu? N-are sens să o mai țin. N-are sens. Ok. Bun. Hai să
Să spun acum despre ventuza asta. Ideal ar fi să menții o suprafață curată atât pe mașină cât și pe ventuză, pentru că sunt implicate forțe destul de mari în momentul în care montez un astfel de sistem pe mașină. Da. Și ideal e să facă o priză bună. Dar eu zic că cel mai bine ne apucăm de treabă, o montăm pe mașină și discutăm pe parcurs ce și. Ok. Deci ideal să nu pui mâinile pe ventuză și în niciun caz să nu o curezi cu spirit. Ideal ar fi să nu curezi cu spirit, da. Ok. Bun, hai să trecem la treabă atunci. Bun, păi să începem cu ventuza asta mare și o să montăm pe lunetă. Ok. Ok, exact cum povesteai tu inițial, trebuie să o pompăm. Un lucru pe care l-am observat la alte sisteme cu ventuze e că te ajută, de exemplu, dacă apeși un pic pentru că ți iese aer exact, sub exact. Ventuză. Presiune pe ea. O să faci presiune mult mai ușor și practic se apasă până dispare albul. Dacă vor exista schimbări de temperatură, atât cauciucul cât și plasticul vor reacționa în consecință. O problemă pe care marea majoritate oamenilor o vor întâmpina la astfel de riguri e că suprafața nu este regulată. Da. Există curburi pe mașină. Implicit, ventuza nu o să-ți facă priză pe toată suprafața ei și tu trebuie să găsești în așa fel încât să o montezi pe o suprafață unde să-ți facă priză. Nu voi să te ajut cu asta de aici, pentru că piesa asta, din ce am văzut, vine pe cele două ventuze și triunghiul ăla o să-l punem ulterior exact. Pe ventuza mare. Așa. Cum se montează astea? Odată desfacem inelul ăsta roșu și frumos și avem patru șuruburi de ghidaj. Se pot pune atât pe o parte cât și pe cealaltă. Deci am văzut într-un clip de prezentare al celui de la Tilta, L4 ăsta era în exterior. Deci teoretic asta ar fi poziția. Practic se poate pune în urcare din cele două variante. Important este să le strângeți tare pe poziție, după fixare să le mai strângeți o tură pentru a fi asigurate. Și au reglajul ăsta stânga, dreapta, față, spate, deci se poate modela în funcție de nevoile fiecăruia. Articulația asta practic te ajută exact cu ce povesteam mai devreme, să pui pe suprafață neregulată. Ok? Exact ce vorbeam de formele mașinilor și în special la Tesla, care are destul de multe curburi de genul ăsta. Cred că îi putem ridica portbagajul. Ideea celor de la Tilta este că în funcție de unde vrei să montezi piesa finală și Roninul, trebuie să ai un drept. De exemplu, dacă vrei să-l ai în spate, ideal este să ai ăsta perpendicular pe sol. Dacă vrei să-l pui deasupra, atunci cel de deasupra trebuie să fie paralel cu solul ca să îți ofere o suprafață cât mai aproape de perfecțiune. Dar în acest caz noi am întâmpinat ceva dificultăți pentru că practic unghiul pe care îl avem pe ventuza de pe geam este un pic cam prea mare și asta înseamnă că nu putem să facem un triunghi. Nu e voie că îmi vine pe dreapta. Nu putem face un triunghi foarte generos. Bun, în momentul de față este prins corect, asta înseamnă că putem să punem șaiba. Să o fixăm. Și în momentul ăsta am obținut drept și deasupra. Numai că unghiul pe spate. Care îl avem aici este un pic cam mic și înseamnă că nu putem să venim cu brațul de amortizare montat între triunghiuri. Asta înseamnă că va fi necesar să ridicăm un pic de el. Ok, cred că e o poziție rezonabilă. Încă un lucru la care trebuie să fie atenți utilizatorii ar fi că sistemul ăsta poate să lovească în caroserie, poate să lovească în geam. Trebuie avut puțin grijă. Se poate folosi și spuma asta pe care o arată ei în clip, dacă ai nevoie să lipești, cum aveam noi mai devreme, dacă ajungi cu ăsta în jos. Exact. De asemenea, un lucru pe care trebuie să-l ai în vedere e că toate șuruburile să le fi strâns corect și bine. Ce am încercat noi acum să facem e să obținem aici un unghi drept, în așa fel încât brațul de amortizare să fie paralel cu... Da. Asta mi se pare cea mai frumoasă piesă din ansamblu. Așa. Pune unul ăsta sau unul ăsta? Să vedem unul ăsta de jos, să fie
bune, da? De menționat totuși că noi înainte să facem acest unboxing am făcut un scurt test al ansamblului și așa cum ai zis la începutul videoului, acest dumping plate este un pic cam rigid. Deci că rezultatul pe imagine n-a fost neapărat cel dorit. Mai trebuie să menționăm și că cei de la Tilta, ulterior lansării acestui produs, au făcut ceva modificări a ansamblului. De fapt au făcut și o modificare atât la buget cât și la piesele componente. Au schimbat câteva piese și au crescut prețul cu vreo 200 de euro sau chiar 300? 300 de euro. Îți dai seama că unii dintre clienți n-au fost tocmai fericiți de această veste, dar din ce am înțeles de la producători, de la Tilta, urmează să furnizeze piesele upgradate și către clienții deja existenți. Ceea ce înseamnă că, spre exemplu, o să primim și noi. O să primim și noi pentru setul ăsta piesele upgradate. Sunt aproape sigur că o să fie contracost, dar măcar avem acces la ele. În primele teste nu au fost cele mai bune rezultate, dar noi sperăm că o să ajungă la un oricum, rezultat. Totuși nu mă așteptam să fie la crem de la crem, pentru că brațul celălalt pe care îl avem pe mașină, Tilta Black Armul, într-adevăr este 6.000 de euro, dar are cu totul alte rezultate. Pe Hydra cu câteva mii de euro ți-ai făcut un sistem foarte bun de filmat auto din cam toate unghiurile posibile. Da, poți să ai perspectiva șoferului, poți să ai șoferul din exteriorul mașinii, șoferul din dreapta, de pe capotă. Îți oferă foarte multe posibilități de montare, dar în același timp, făcând o diferențiere pe sistemul lor mai evoluat, aici ești limitat de sarcina echipamentului pe care îl vei folosi. Da, corect. Nu o să poți folosi o cameră foarte grea. Eu știu că tu, spre exemplu, pe acel braț mare cu Red-ul, să zicem că într-un setup minimal ai putea să prinzi Red-ul și pe RS2, dar rezultatele cu siguranță nu vor fi aceleași. Practic, piesa asta se prinde acolo unde intră gripul RS2-ului. Da, este efectiv o piesă de asigurare. Asta se montează aici. Așa. E mișto că ai un singur rimbus pe toate șuruburile astea, un singur capul. Da. Bun, aici avem o plăcuță foarte similară cu cea de quick release de trepied. Intră, se asigură și după aceea o fixezi. Dacă nu mă înșel, e fix Manfrotto ca dimensiuni și tu cred că le știi mai bine ca mine. Da, arată a placa Manfrotto standard, Manfrotto 501. O să verificăm și eventual punem lămuririle suplimentare. Se pot folosi simultan două baterii de tip V-mount, din care își va trage curentul, să nu vă speriați că se lasă, pur și simplu din reglajul ăsta de tărie îl ridicăm imediat. Dar ei spun că poziția perfectă este cea paralelă cu solul. Pe cablul de alimentare. Exact. De menționat că există o polaritate pe acest cablu și trebuie pus doar în poziția asta. Trebuie ceva determinare să-l montezi greșit, dar știu de cazuri punctuale unde s-au mai întâmplat astfel de montări eronate. Da, aveți o liniuță roșie atât pe mufă cât și pe cablu și trebuie să se pupe roșu cu roșu. Acum am pus alimentarea, implicit putem să dăm curent către stabilizator. Da. De menționat căpăcelul odată. Trebuie ca aparatul și gimbalul în sine să fie echilibrat și mecanic. Adică el trebuie să fie stabilizat. Chiar dacă vorbim de un gimbal, de un stabilizator, tu poți să-l pui neechilibrat, dar nu o să ai aceleași rezultate. Și vei forța motoarele. Vei forța motoarele și nici imaginea nu o să arate așa cum ți-e. Da, oricum, mai devreme sau mai târziu o să-ți apară tot felul de vibrații pe imagine, așa că nu, chiar exact. Nu e recomandat. Iar la filmările auto cu vibrațiile, chiar este un... Treaba cu vibrațiile este un subiect foarte sensibil, pentru că vrei să ai cadrele cât mai line. Cam asta e ideea. Da, până la urmă, din cauza asta investești într-un sistem de genul. Avem aici potențiometru de la amortizorul ăsta, de aici se reglează duritatea. Mai dur sau mai puțin dur
și e vorba de forța cu care îți împinge tot sistemul în sus. Așa cum ai spus și tu mai devreme, producătorul Hinta spunea că brațul trebuie să fie paralel cu solul, dar din ce am testat noi și ce ai văzut și tu, trebuie să fie un pic mai tensionat, pentru că altfel nu amortizează șocurile, la astfel de bine. Pe partea de control există și anumite pachete de la DJI pentru RS2, Expansion Kit, unde ai niște accesorii care să-ți ușureze folosirea din mașină. Corect. Îl poți duce ca și cum ai avea un joystick fizic, doar că e virtual de data asta, cu recenter, care e foarte important, și ai Force Mobile, pe care îl activezi de aici, și camera face exact mișcările pe care le face telefonul tău. În mod evident, ca să obții niște rezultate bune și să ai încadrările pe care ți le dorești, ideal e să ai și un sistem de transmitere video în mașină. Da, asta e obligatoriu și avem un sistem de transmisie video Full HD pe care l-am luat tot de la voi. Acel sistem de transmitere are mare avantaj că practic îți transformă orice device mobil în monitor de control, ceea ce înseamnă că poți folosi telefonul sau tableta ca și monitor de control. Da. Încă un lucru foarte avantajos pe acel sistem de la Axon este că poți conecta până la 4 surse. Că o să folosim o tabletă sau chiar două, una pentru asistentul video și a doua se poate folosi pentru focus puller. Da, în principiu cam asta ar fi detaliile acestui sistem. Cine vrea să comande ceva de genul, vă găsește pe chemstore.ro. Noi știu că l-am comandat undeva în zona de Black Friday, dar cum Tilt s-a lungit extrem de mult cu producția și cu livrările, ne-au sosit cam acum 2 săptămâni, la fel cum au sosit în toată Europa, adică nu a fost o problemă în România sau... Da, practic produsele au fost anunțate cu ceva timp înainte ca ele să fie disponibile. Numărul de precomenzi a fost foarte ridicat. Noi suntem norocoși că am primit primele unități din România. Pentru eventuale comenzi de astfel de sisteme putem fi contactați prin intermediul chemstore.ro. De menționat că vor fi disponibile sistemele noi cu piese upgradate și de asemenea așteptăm și noi piese upgradate. Așteptăm și noi, da. Pentru sistemele existente. Și cred că cel mai important acum ar fi să punem și la treabă sistemele astea, să vedem exact ce rezultate putem să obținem. Clar. În episoade viitoare. Dar asta o să facem de mâine încolo, pentru că am înghețat destul astăzi.